Bună ziua și bine am găsit la o nouă promovare. Astăzi o să facem promovare lui Jipa Andra. Jipa Andra are 58 de abonați, sunt și eu abonată la ea. Din păcate ea nu are videoclipuri, dar are niște playlisturi și are foarte multe abonamente. Vedeți, ea susține pe alții. Nu ca și când voi nu ați susține pe alții. Bine, am trecut deja pe lângă subiect, dar haideți să o ajutăm pe ea să dăm un like, un subscribe, un share, ca să primească și mai mulți abonați. Ar trebui ea să-mi facă mie promovare, că are mai mulți ca mine. Dar nu-i nimic. Așa că mergeți să o ajutați să ajungă mai mult. Poate va posta în viitor. Așa că mergeți, dacă nu postează oricum nu vă apar notificările, așa că ne vedem data viitoare. Bye bye!